Salutare toată lumea! Numele meu este Cristi și alături de mine este Cristi și Andrei. Da, jucăm Samp. Și avem level 3. 4. Unii 4, alții 3. Adică tu 3, eu 4. Eu 4. Deci Și tu ești singurul care are level 3. Da. Uite ce țăran, bă! Fără noi. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Da, mă, bine mă că intri mine. Uite-l pe ăla cu spatula. Bă, nu mai știi pe ăla după... Oh my god, ce prost. Bă, nu mai știi pe ăla după Pro Game care îl chema spatula. Da. Bă, tot ăla. Nu știu. Și că pe unul îl cheamă X-Slader. Mamă, cine e el? Da, ăla e și pe Pro Game. Îl și credem că e X-Slader. Unii își fac numai ca să creadă chiar sunt ei, dar X-Slader nu s-a rapat niciodată de jocul ăsta. Se joacă CSGO, măcar. Și ce să mai juca? Nu să joc el cu Sam. Nici pe care. Sau poate că da, cine știe. Dacă s-o juca Sam... Bă, dar noi de ce vorbim de alții? Nu înțeleg. Da. Deci eu. Păi și tu, dar și tu vorbești, nu? What the fuck is this? Ăsta 3 polițiști după unul care are un Phoenix. Treci după el și niciunul nu-l prinde. Aproape ajung. Eu aproape ajung de spinații să-mi las remorca. Eu să-mi iau banii. Eu mai am. Sunt la tunelul al doilea. Am trecut. Adică ăla spre SF. Eu am 2K600. Eu am 4600. Eu am Și o tampa așa. și un bobchet. Da, și eu Eu am un am bobchet. 2600, de fapt o să am 3000 în curând. Și eu la după tura asta o să am 5000. Eu o să am peste 2 ture 2K. Peste 2 turi o să am 3 captura asta. Și eu. Un bobcat și un wildfire. E praf motoreta. No, nu, da, e sigur e pravă. Și atunci de ce ți-ai luat-o? Vorbeam era metaforic. Poate ironic, bă. Ironic, Da. metaforic, asta este. Și 5K, bumți, bumți, bumți. Bun, dar eu nu mai fac, m-am plictisit. Bă, dar aș vrea să dau un rob. Dar nu avem mașină, niciunul de 4. Și nici măcar level 7. Ba poți să, de fapt da, ai dreptate. Cel care îi dă rob trebuie să aibă level 7. Toți trebuie. Toți. Și îți dau ante 6. Stai așa, Și eu Andrei, mai dat așteaptă și numărul pe pe mine. alte servere. Te fac Cristi. Mă și pe buget. Și Bă, eu. eu vreau să-mi iau licență de arme. Și eu. Eu vreau să-mi iau licența Și că de vând tampa zbor. 5K. Și că șmecherul dolar și eu sunt. Așa, Andrei, vină încoa. Cristi, vină încoa în curte. Sunt. Unde ești? Iau acum un stalion. L-a luat ăsta, dă-te jos, trăiță! Bă, mi-a furat stalionul. Nu canată. Nu contează. Îi dau calul 1-2. Uite, am găsit o mașină de 4. Solairă. Soler? A, e bun. Vină încoa în 150 curte. și ceva. Bun, hopa, ăsta se tunează. Nu mă interesează. Ce ai făcut? Hai să-l tunăm așa. Bă! Instructor! Vreau licență. Licențe
Please. Hey! Ăsta-și dă work, fii atent. Dați-aș, că nu te las. Uite, bă, Need licență, nu-i dă licențe. eu i-am dat. Așteaptă 5 minute și eu i-am dat. Uite ce repede merge tirul ăsta. Hack, hack. Nu. Cred că... Uite, stalion, stalion! Stalion! M-am răsturnat. Vrei Phoenix sau stalion? Stelion. Ok, Eu am luat ăsta. ok. Bă, vrei să ne apucăm din nou de red? Hm? Bine, da, Mă, asta... pe- Du-mă la tuning. O serverul am toți handicapații. Da, taci, mă, din gură. Adică ești unul dintre ei, știu asta. Eu nu mă joc pe serverul ăla, nu-mi place. Nu te-ai jucat, hai, las. M-am jucat pentru că am vrut ăsta. Da. Mă Mersi, stia la Andrei, scuze. Nu e nimic. Ma, Eu nu-mi tunesc că nu-i mașina mea. nu vrea să ară șmecher. cap. Unde sunteți? Că la... Tuning. Eu votam pe, nu știu. Mai fac o tură. Sau nu. Sau... Unde mă întreb? Comerț, mai fac o tură. Nu a mers cu Paint Jobs. Ia uite aici. Unde ești, Andrei? Ce vrei? Să te bubui. Nu, mă bubui, bebe, dacă mă bubui și tu. Ba, nu e adevărat. Hai. E o mașină de 4 asta. Știu că e de 4. Păi și atunci... Mamă, dar faci curbele camelcu. Sunt eu. Unde sunteți? Ne bubuim între noi. Vino și tu să participi. Unde e? La tracker? Da. Vin acum. Hai, fricosule. Hai, că bun. Wow! Vrei să scapi, ha? Nu! Ce bine îmi pare. Nu! Vin acasă după voi. Hai. Eu aveam motoretă. Stai să dau tot car. Să vin cu Stelionul? Nu, vino cu aia care-i tunat-o. Bă, futu pista, mă, Terecu. Terecu din handicapat. Poponar care e. Dacă te rup în bătaie, bă, no-zgot. No-goș. No-goș, te rup în bătaie, no-goș. Terecu de poponar. Nigă. Poponarul Drecu. Nigă. Poponarul Drecu. Să-și că a făcut poponarul, mă. Hai, bă, șmecher? Ești. Ești șmecher, mă? Ești șmecher? Ești bă, că e dă mă joc pompon. Hai, mă, șmecher, hai, mă. Mi-am luat o mașină nouă. Ești că a făcut să dau cal. Hai, dăm cal să vedem eu cum îmi dai. Pa! Vincent. Opa. Leșcal. E Vincent. Ești meu. lexit, gata, nu mai vorbesc cu tine. Nu ți-am dat voie. Ce casă e, Andrei? A, bă, dar nu știi drumul. 426. 426, da, fiind os... Bă, tu de câte minute filmezi? Sem? Nu știu, Nu cu tine, nu cu știu. Cristi. Uită-te. Hai, bă, Nogoș! De ce nu mă nimerești, Nogoș? Bă, da, e. Am hack, însă mor tu. Filmez dovadă? deja de 9 minute. Ai dovadă? Bun. Mâncă. Cam atât a fost pentru azi. Dacă v-a plăcut, apăsați like și ne vedem la viitoare. Pa, pa!